La Tulcea s-au trasat sarcinile în interiorul PSD-ului, unde toată floarea PSD-istă s-a reunit pentru a pune la punct pregătirile pentru prezidențiale. Întorși acasă după o mini-vacanță, PSD-iștii trebuie acum să pună ostul la treabă. Organizația PSD Gorj împreună cu UNPR-ul și PC-ul va trebui să strângă în jur de 60.000 de semnături pentru susținerea domnului Victor Ponta. Ne vom organiza foarte bine și vom trece la treabă. Bineînțeles, cât se poate de repede în această săptămână. Un număr foarte mare comparativ cu campaniile trecute, dar pentru că la alegerile europarlamentare PSD a obținut în Gorj cel mai mic procent din Oltenia, acum liderii le cer de la început să strângă semnăturile în doar o săptămână. Această acțiune de a strânge semnături este una de mobilizare a activului, a efectivului nostru și a simpatizanților. 60.000 de semnături, din punctul meu de vedere, sunt puține la nivelul județului Gorj și suntem capabili să strângem cât mai multe. Asta este un număr minim de semnături pe care îl putem realiza. Eu sunt convins că vom strânge mai multe. Chiar dacă nu s-a apucat încă de treabă, PSD mocnește deja în interior. Unii lideri politici l-ar fi amenințat pe Victor Ponta că o să aibă soarta lui Mircea Joană. Radu Mazăre, primarul Constanței, l-a înștiințat pe premier că în orașul pe care îl conduce va suferi un eșec de proporții. De altfel, și la întâlnirea de la Craiova, Mazăre s-a arătat dezgustat de candidatul PSD la prezidențiale.